meserii în Italia. M-am acolo acolo, îl chem pe el? Pe cine? Cheamă-l încoace. Ia cheamă-l încoace, să treagă și el. Măi, actorule! Să vadă lumea cum se lucrează în Italia. Să vadă lumea, te crezi! Să vadă lumea cum se ridică banul. Arată asta. Uite, eu, aici sunt banii, aici sunt banii, uite, vezi? Cu ăsta lucrăm pe acolo. Băi, actorule! Vină-mă un pic încoace! Mă, că aici, mă! Uitați-vă la el cât e de slab și de amărât cum... Uitați-vă cum... Amărât că pune banii deoparte, că pune banii deoparte. Chiar de slab, deci nu mănâncă, ia uite, uite de la el. Uite așa, Vino aici. mai vine la mănânc. Pentru YouTube. Salut! Salutări! În fața lui Binlade. State, zic. Arată-mi ce zic. Ia uite, ia. Italia, speră să știe... Italia 1! 1! Da, să mai răspundeți, nu? Da, arată-mi ce zic. Gata, mănânc. Da, bine, păi tragem în pulă firma. Adică noi. Noi de eu. Firma în pulă. Noi ce m-am făcut, mă dă bană, dar dăm de lucru. Uite așa, să vedem ca material. 1. Eu mușeam cabana, partea aia mușeam. Priviți... Priviți cum se pune 2. mai uite Mai așa, 2. 3. Dă-te și dau cap. 3. Ce de gata, mă? Da, sunt moldoveni din Sicilia. Pac! Aici cu capcan. Bă, vezi că era trezor. Nu e că să nu vedem aici, vine și ea după aia. Zic că aici era pământ. Nu te prinzi de mașină, te filmează și pe aia, să să închidem în telefonul ăsta. Vă știu la telefon? Uite, vede ce pune. Nu, acum coboară, filmează-mă cu portiera. Ui, nu stai treaba. Hai, luăm la revedere. Nu, el și la revedere, el. Salutări! Atunci să mai vedeți Toți români. De la Cătărin din Iaia, din Costo. Ia pace, eu. Pentru Manichica.